Intenția de grațiere a unor infractori pe motiv că închisorile sunt suprapopulate a încins spiritele. În mai multe localități din țară, oamenii au ieșit în stradă nemulțumiți de acest proiect promovat de Ministerul Justiției. Băimărenii dau dovadă de clemență și spun că ar ieși în stradă pentru cei necăjiți, dar nu pentru persoanele care au furat din banul public. Sigur că da, am ieșit în stradă, chiar de aia nici nu l-am votat pe Victor Ponta, pentru că să scoată afară toți tâlharii, toți parlamentarii care ne fură în fiecare zi și un simplu cetățean care n-are ce să mănânce, fură o pâine sau o găină, face pușcărie. Și ăștia că o fură toată țara, au vândut toată țara, să stea bine, mersi în libertate. Sunt care au dreptul și care n-au. De ce să nu se facă? Sunt care-s nevinovați și intră acolo. Nu pentru toți. Dar cum vedeți această propunere de grațiere a unor persoane din penitenciare? Hai să zicem, ar merita aia care au furat, au știu eu ce. Dar cu violuri și cu crime și cu din astea, cu... nu sunt de acord. Sincer, nu pot să mă dau cu părerea, că nu urmăresc politica și n-aș ști să vă spun. Atâta vreme cât eu nu am prea multe informații, nu pot să iau o hotărâre corectă. Unii apreciază că decizia grațierii nu este bună, deoarece avantajează politicienii. Nu este o decizie bună. Aici avantajează numai politicienii, după părerea mea. Nu sunt de acord și cred că nici alții nu sunt de acord. Și dacă vor ieși în stradă, cred că vor ieși mai mulți. Ma, să știm când, că și în Baia Mare sunt de acord să ies oricând. Proiectul promovat de Ministerul Justiției prevede grațierea integrală a pedepselor de până la 5 ani, precum și jumătate din pedeapsa femeilor gravide, a celor care au în întreținere copii sub 5 ani, a celor cu vârste de peste 60 de ani, precum și a celor cu boli incurabile în faze terminale. Prevederile nu se aplică recidiviștilor, nici celor care s-au sustras executării pedepsei și nici celor care comit infracțiuni după data de 18 ianuarie 2017. Această ordonanță de urgență ar urma să intre în vigoare în 18 februarie.